Bună ziua, frumoși mei săgetători! Bine ne revedem, dragii mei! Astăzi vom face etalarea generală pentru luna iunie 2024. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetător. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț că începând cu această lună iunie, etalările de iubire vor fi fuzionate în același video cu etalările despre bani și sănătate, pentru că, așa cum știți, mă tot chinui să încep cu videouri despre astrologie și nu reușesc să găsesc timp și singurul mod în care pot să mă organizez este să fuzionez anumite videouri, ok? Anumite etalări. Așadar, începem să vedem care este energia lunii iunie pentru voi, care sunt principalele mesaje care trebuie să le ascultați de la mine. La nivel general, nu ne vom axa pe iubire sau pe altceva concret decât dacă etalarea se concentrează pe o anume categorie a vieții voastre. Hai să vedem. Începem. Săgetător, soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetător, luna iunie 2024. Primul mesaj: a simți. E momentul să te reconectezi cu corpul tău. Îmi vine să spun să fii foarte atent la ce are să-ți transmită corpul tău. Avem iartă-te. Accentul este pe tine, să te ierți într-un fel sau altul. Vom vedea la ce se referă și avem coerență. Este un proces introspectiv, îmi vine să spun, și la voi, și la Scorpion am văzut, dar la Scorpion a fost mult mai intensă acea introspecție interioară, pe când la voi este mult mai mult pe ce înseamnă să mă reconectez cu mine, cu corpul meu, cu ceea ce corpul meu are nevoie sau ceea ce corpul meu vrea să-mi transmită și ceea ce eu, hai să spunem așa, între ghilimele, ce i-am greșit eu corpului meu. Dacă l-am tratat sau l-am maltratat într-un fel sau altul, aici este nevoie să fiu coerent și să fiu atent la semnalele pe care mi le dă corpul. Da? Deci aici este vorba despre asta la voi. La capătul cărților avem oportunitate. Se arată o oportunitate pentru voi. Vom vedea despre ce e vorba. Deocamdată nu pot să asociez această carte. Oportunitatea poate fi de toate felurile. Pentru unii dintre voi poate fi oportunitate de creștere. Da? Avem o persoană care este inundată de razele soarelui. Pentru alții poate fi o oportunitate pe plan material, de ce nu? Pentru alții pe plan amoros, depinde pentru fiecare dintre voi, să vedem unde putem să integrăm și cum putem să integrăm acel mesaj. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul pentru voi, dragii mei. Săgetător, soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetător, luna iunie 2024. Nu-mi vine să cred că deja intrăm în luna iunie. Eu nu știu cum trec lunile. Energia ta, 2 de spade. Atenție la reticențe, atenție la ce nu vrei, la ce nu vrei să vezi, la ce nu vrei să deschizi ochii. Avem aici conotație de mesaje care vin către tine, iar tu parcă te faci că n-auzi, că nu vezi. Da? Ai ochii astupați, ești cumva așa încrucișat, cu mâinile pe piept, ca și cum eu nu vreau să văd acest aspect. Nu vreau să cred ce se spune la adresa mea sau nu vreau să cred că este adevărat ceea ce corpul meu vrea să-mi transmite, da? Este un fel de nu neapărat incoerență, ci neacceptare. Nu accept anumite aspecte care mă privesc pe mine, da? Ok, hai să vedem. Situația este un 6 de spade. Pentru unii dintre voi poate fi pur și simplu o călătorie sau pentru alții dintre voi poate fi o tranziție. 6 de spade este o tranziție de la agitație la liniște. Cumva te îndrepți sau vă îndreptați unii dintre voi către liman. Ajungeți la liman în această lună iunie. Hai să vedem. Ați trecut probabil printr-o perioadă destul de agitată sau de traumată. V-a traumatizat ultima perioadă. Aveți un bagaj interesant aici. Avem Marele Preot
Ok, au mai sărit două cărți, 8 de spade și as de spade. Această tranziție către liniște, de la agitație la liniște, este o tranziție de învățare. Săgetătorul are nevoie să învețe Îmi vine să spun să învețe lecția nu îmi vin multe lucruri în cap, dar nu e vorba despre a sări peste etape, da? Șasele de spade este o carte care ne arată că ai un bagaj apăsător. S-au întâmplat evenimente în ultima perioadă care te-au agitat foarte tare. Există bagajul, nu va dispărea niciodată bagajul. Aceste spade sunt înfipte în această barcă. Este bagajul cu care vei intra într-o nouă etapă a vieții tale. Nu se vor șterge acele bagaje, da? Dar trebuie să înveți din ele. Nu sări peste etape, pur și simplu învață lecțiile care ți le-au lăsat aceste evenimente, ultime evenimente din viața ta. Poate vorbim despre blocaje. Ai fost nevoit să rămâi în situații, să rămâi într-o situație, nu ai avut de ales, da? Dar aici este vorba de a învăța. Conștientizez, da? Conștientizez, înțeleg, accept că a fost o perioadă complicată, dar rolul acestei perioade complicate este să învăț ceva din perioada asta, nu așa să stau și să zic eu nu am nimic de văzut cu ceea ce s-a întâmplat în viața mea. Aici este un mare adevăr care săgetătorul trebuie să-l integreze și să-l accepte ca să poată să ajungă la liman, învățând din ceea ce s-a întâmplat în ultima perioadă. Foarte profund aici la tine. Nu știu dacă este vorba despre a te ierta pentru că tu ți-ai făcut rău într-un fel sau altul. Ar putea să fie. Poate într-un mod inconștient ți-ai făcut rău, da? Poate aici ai fost foarte rigid în anumite momente, în perioada asta urâtă, agitată, ai fost foarte rigid în a schimba ceva. Ai rămas așa obsedat într-un mod rigid prin a face lucrurile într-o singură formă. N-ai putut să fii flexibil sau nu ți-ai dat voie să fii flexibil. Și aici e vorba de a vedea realitatea, de a accepta, domne, da, ok, am participat și eu, n-am făcut bine ce am făcut, punct, trec mai departe, învăț să nu mai fiu așa pe viitor. Și aici este momentul adevărului în care săgetătorul va vedea participarea lui la aceste evenimente urâte din ultima perioadă. Da? În mintea ta, 10 de spade. 10 de spade este o carte de final. Probabil că tu aștepți cumva să treacă de la sine perioada asta. 5 de băte, interesant. Și justiția. Din nou avem accentul pe adevăr și pe acceptare. Dacă tu crezi că tu nu trebuie să faci nimic și nici măcar nu trebuie să înveți din această ultimă perioadă, după cum am zis, da? Te vei confrunta din nou cu adevărul față în față, da? Mintea ta într-un fel, mintea ta conștientă, pentru că aici vorbim despre partea ta conștientă, mintea ta conștientă îți va aduce evenimente care să te facă să înțelegi faptul că nimic nu trece de la sine dacă noi nu luptăm, dacă noi nu un fel de conștientizare a tensiunii care există în noi înșine în legătură cu perioada asta urâtă pe care am avut-o. Dacă ai avut parte de o trădare, de exemplu, da?
În mintea ta se dă bătălia pentru sinceritate. E ca și cum nu mă las aici, da? Pentru că sunt în tensiune tot timpul, pentru că eu știu că am dreptate cu justiția. Când apare justiția în partea noastră conștientă, ne arată faptul că eu știu că am dreptate și nu mă las până nu scot la suprafață. Dacă e vorba de o trădare, nu mă las, pentru că așa e corect. E corect să mi se recunoască, e corect eu să nu mă mai lupt singur cu trădarea asta, da? Ideea care este? În momentul în care noi credem că există posibilitatea, dacă nu vrem să o luăm ca pe o lecție care trebuie să o învățăm, că poate și noi am participat într-un fel sau altul la ce s-a întâmplat în viața noastră, trebuie să găsim modul în care să fim corect față de noi, să ne dăm seama noi care a fost participarea noastră la evenimentele din viața noastră care ne-au făcut să ne simțim trădați sau care ne-au făcut să ne trădeze, da? Celălalt, de exemplu, sau cineva care ne-a înjunghea pe la spate. Care a fost participarea ta la aceste acțiuni, la aceste trădări? Pentru că tu degeaba stai așa în conflict continuu dacă nu accepti acest adevăr, dacă nu lași cumva armele din mintea ta, gândurile astea ale tale, că tu ești victimă, pur și simplu, și că nu-i corect să fii o victimă, dar nu faci altceva. Nu faci nici să cauți care a fost intervenția ta sau care a fost participarea ta și nu faci nici să lași garda jos și să zici lecție învățată, trecem mai departe. Nici viața, dacă tu crezi că totul se rezolvă de la sine, fără ca tu să faci nimic, aici e un fel de contradicție în mintea ta. Depinde. Unii dintre voi sunteți în contradicție, alții dintre voi sunteți puși pe, poate de ce nu, răzbunare într-un fel sau altul, pe viață, pe persoanele din exterior. Alții dintre voi sunteți bătăioși cu adevărul, vreau să iasă adevărul la suprafață, pentru fiecare este diferit. Hai să vedem ce aveți pe inconștient. În subconștient aveți asul de cupe. As de bute. Da, pe mine mă bufnește râsul și împăratul. Ce ții să controlezi? Ce ții să controlezi, dragul meu săgetător? Pentru unii dintre voi este vorba despre un nou început. Dacă vorbim despre iubire, e posibil aici să vorbim despre faptul că într-un mod inconștient, tu ce vrei de fapt este ca relația ta să se repună pe picioare, să dai o nouă șansă, dar este vorba despre așa cum vreau eu trebuie să fie. Da? Deci aici am foarte mare control al acestei noi șanse pe care vrei să o dai. Dacă vrei să o dai. Da? Trebuie să fie cum vreau eu. Dacă nu e cum vreau eu și nu este în condițiile, împăcarea nu se dă în condițiile în care eu vreau să se dea, nu mă interesează împăcarea, ar putea să fie. Pentru că împăratul e foarte strict. Împăratul dă cu pumnul în masă și zice vreau asta și vreau așa, nu altfel. Da? Și cum vrei tu, vrei așa să fie. Iubire, să fie pasiune, să fie totul ca la carte, ca la început, dacă vrei. Asta ai pe subconștient. Poate tu nu ești conștient, pentru că în tine, mintea ta conștientă se dă un conflict și tu crezi că ești victima și tu vrei să te răzbuni sau tu vrei să se afle adevărul sau tu vrei să faci ceva, da? Dacă nu vorbim despre iubire aici, vorbim despre pur și simplu luptele tale interioare, pentru că aici vorbim despre a accepta, a învăța lecția asta odată pentru participarea ta în această perioadă urâtă. Aici vorbim despre o reinițiere, vine să spun, a energiei din tine, în subconștient.
tu, sau hai să spunem altfel, nu în subconștient, să spunem că tu știi despre tine cine ești, ce meriți, cât meriți de la această viață. Dar aici avem un împărat. Imaginea împăratului este imaginea acelei persoane care pare că nu are niciun cusur, nu are niciun defect. Din punctul lui de vedere, împăratul se vede pe el perfect, nu are niciun fel de defect. Și el crede că are dreptul să îi se ofere ce îi se cuvine din punctul lui de vedere. Da? Acum, vorbind despre figura împăratului sau energia împăratului, care este una foarte rigidă și este una foarte personală, o părere foarte personală, dacă ne uităm atent sub hainele acestui împărat, avem o armură. Da? Acest împărat stă pe un tron de piatră, ceea ce ne indică o persoană rece, autoritară, închisă în ea. Împăratul are această haină roșie care reprezintă focul din el, pasiunea lui. Este o persoană foarte vie, este o persoană foarte pasională, este o persoană foarte focoasă, dacă vrei. Dar acest foc pe care îl reprezintă împăratul nu îl exteriorizează decât foarte controlat. Când vorbim despre o persoană, aici vorbim despre tine, tu te consideri, după cum am zis mai devreme, poate la suprafață, în exterior, lași să vezi acest foc din tine, această energie pasională din tine, dar pe interior ești o persoană rece și închisă. În momentul de față, cel puțin, rigidă în anumite aspecte, da? Unde trebuie să depui un pic mai multă atenție și un pic mai multă diplomație și un pic mai multă disciplină în tine este să integrezi căldura cu adevărat, pentru că aici avem foarte multă răceală, căldura cu adevărat, compasiunea față de tine. E ca și cum aici, mie vine fraza aia în cap în momentul de față, ca persoanele alea care au un statut extraordinar de mare, au bani, au tot ce le trebuie, da, un împărat, și care îi lipsește iubirea și e ca și cum, fraza este următoarea, nu mai știu cine a zis-o, dar fraza este, ești atât de bogat că nu ai decât bani. Nu ai emoții, nu ai iubire în viața ta, nu ai pasiune, nu ai vitalitate, nu ai chef, nu mai arde nimic în tine. Înainte ardea tot în tine, acum nu mai arde nimic. Ți-ai pus scutul, ți-ai pus armura. Și când vorbim despre persoana în sine, în subconștientul ei, ea se vede pe ea o persoană care merită foarte mult și care nu primește, dar care nici ea nu oferă ceea ce își dorește sau ceea ce crede că merită. Da. Putem să vorbim despre unii dintre voi, dacă vorbim despre o călătorie, ar putea să fie o călătorie de afaceri sau o călătorie pe, nu știu, să plecați într-o altă țară, la muncă, nu știu, aici vedem un nou început. La nivel subconștient tu crezi că meriți tot ce e mai bun în această viață doar pentru că tu ai un titlu, tu ai nu știu, o carieră, probabil că ai o facultate 2, 3, 5, nu știu. Și crezi că ți se cuvine să ți se dea tot ce e mai bun în această viață.
Despre asta e vorba aici, da? În subconștient nu e vorba de egoism, nici de egocentrism, nu vorbim despre asta, vorbim despre credința strictă în care eu cred și știu că merit să mi se ofere asta, dar eu ce ofer în schimb? Autoritate, distanță, răceală, ceea ce eu ar trebui să ofer ca să pot să primesc același lucru, da? Nu știu dacă este neapărat vorba despre... Nu toți săgetătorii sunt în această situație, dragii mei. Eu cunosc săgetători care sunt vii, sunt veseli, sunt hi-hi-ha-ha toată ziua, dar nu vorbim, pentru că și hi-ha-ha-ul ăsta la săgetători este o mască, da? Am observat-o în anumiți săgetători. Și atunci dacă în tine arde dorința de a reiniția foc, pasiune, iubire, job, cel mai bun job, din ce poziție cer toate aceste lucruri? Din ce poziție oferi tu ceea ce vrei să primești? Cred că e o chestie de disciplină. Disciplinează-te pentru că ai de învățat niște lecții, tu ai făcut ceva aici, ai participat cu ceva la ceea ce s-a întâmplat în ultima perioadă în viața ta. De ce nu vrei să vezi? De ce nu vrei să conștientizezi și să faci corect lucrurile? Pentru că balanța trebuie echilibrată și pe o parte și pe alta. Nu poți doar să ceri din această poziție rigidă, mie îmi dai pentru că eu merit, pentru că sunt un împărat, punct. Da? Asta este energia împăratului. Eu merit și gata. Dar tu oferi ceea ce tu crezi că meriți. Sau crezi că celălalt nu merită la fel de mult ca tine? Nu știu. E interesant. Ok, hai să trecem mai departe. În trecut, 2 de bâte, planuri, ți-ai făcut planuri multe tu, ai avut o mare ambiție în ultimile 3 luni de zile. Hai să vedem, pare că nu s-au împlinit aceste planuri pentru că vedem ce vedem aici, da? 6 de monede și moartea. Tu din nou pe corectitudine, din nou pe echilibru, din nou pe, nu știu, dă-i cezarului ce e al cezarului. Ai dat cezarului ce e al cezarului și tu ai oferit la fel de mult sau ai știut să ceri, ai știut să faci schimbări la tine într-atât încât să, ca și celălalt să observe că, sau să observe, să... E ca și cum în momentul în care eu mi-am făcut un plan aici, da? Vorbim despre tine în trecut, ți-ai făcut planuri. Planurile tale erau de, Doamne, să fie totul bine. Fac tot ce îmi stă în putință aici, e posibil ca unii dintre voi să fi făcut tot ce v-a stat în putere să vă împliniți aceste planuri, să fie corect pentru toată lumea. Ce vedem în schimb este că nu s-a ajuns acolo. Aici avem un dezechilibru, aici avem, abia acum poți să începi să înveți, să ajungi la liman, să înveți lecția, da? Pentru că ce s-a întâmplat în trecut și ce planuri îți făcusei tu în trecut nu a pupat cu ce ai primit. Dar aici e vorba despre ce modificări ai făcut tu. Ce transformări ai făcut tu? Poate ai dat prea mult, poate ai fost prea generos, poate ai dat prea puțin. Da, deci aici poate să fie dezechilibru, poate să fie că ori ai fost un cerșetor în ultima perioadă și ai stat cu mâna întinsă, dă și mie, sau ai fost pe poziția de împărat, ai fost pe poziția de nobil în care ai zis hai că-ți dau și ție o frimiturică ca să taci din gură. Depinde. Și de aia nu s-au pupat planurile pe care tu ți le-ai făcut cu ceea ce vedem în prezent, da? Peste 3 luni de zile. În viitor avem 0, numărul 0, nebunul. Se începe un nou capitol, o nouă viață, un nou ciclu în viața ta, da? Nebunul vine cu curajul de a o lua de la 0, da? Soarele.
Și spânzuratul, wow, n-am mai văzut ca de mult spânzuratul, n-a ieșit la nicio etalare până acum, să țineți minte, da? Voi sunteți primii la care a ieșit spânzuratul în luna iunie. În următoarele 3 luni de zile, e ca și cum ți se spune, fii curajos și începe procesul de eliberare. Nu așa pe degeaba, spânzuratul vine și spune, pune-te strâmb și gândește drept. Din nou vorbim despre acceptare, despre adevăr, despre corectitudine, da? Fii corect față de tine. În primul și în primul rând, n-avem cum, dragii mei, să cerem corectitudine din partea celorlalți dacă noi nu suntem corecți cu noi înșine și implicit cu ceilalți, da? Ce vreau să spun cu asta? În momentul în care ne dăm seama, da? Evaluăm, începem să observăm și să învățăm cu ce am participat noi la această agitație din ultima perioadă. Ce facem? Începem să ne gândim, începem să încercăm să ne schimbăm perspectiva și să încercăm să înțelegem în profunzime, să ne iluminăm, să nu mai facem din nou același lucru pe care l-am făcut până acum. Da? Asta se întâmplă în următoarele 3 luni de zile sau cel puțin asta ți se cere. Să ai curajul să faci sacrificiul, să te gândești foarte bine la tot ce s-a întâmplat și la ștersul cu buretele și trecut mai departe, începând o nouă viață, eliberat, da? De bagaje, eliberat de bagajele din trecut, eliberat de tot ce s-a întâmplat, eliberat de sentimentul ăsta de vai, eu sunt o victimă, eliberat de contradicțiile din tine, eliberat de, nu știu, de sentimentul de răzbunare. Pentru unii dintre voi poate în mintea voastră se dă un mare conflict pentru că nu știu, domne, ce să fac, să divorțez sau să nu divorțez. Da? Deci aici e vorba despre poate fi ce zice lumea dacă divorțez. Deci aici un conflict mental. În inconștient este, nu domne, eu sunt cine sunt, nu, eu merit asta, să mi se dea asta, nu vreau probabil să divorțez sau am momente în care da, vreau să divorțez pentru că m-am săturat să fiu eu cel care sufăr, bla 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 bla, multe lucruri aici pe care unii dintre voi vi le spuneți și aici e momentul ca de acum, luna iunie, 3 luni de zile de acum înainte, puneți-vă, dragii mei, și gândiți-vă profund. Ce Dumnezeu vreau eu să fac? Mai vreau pe viitor să am bagaje cu mine? Îmi schimb perspectiva odată? Fac ceva? Am curajul să scot din mine tot ce am nevoie să eliberez? Deci aici sunt foarte multe aspecte de genul ăsta, da? Unii dintre voi sunteți dispuși să faceți sacrificiu, să începeți o viață nouă. Poate unii dintre voi să divorțați. De ce nu? Să vă hotărâți odată și să spuneți, gata mă, păi ce facem? Păi până când aici o viață amară și un trai nefericit, nu? Sau cum era? Da, eu râd, dar nu râd să fac mișto de voi, dragii mei, departe de mine acest aspect. Râd pentru că încerc să mai fac o glumă din când în când ca să mai destindem, pentru că se vede că e mare tensiune pe aici, pe la voi, pe la unii dintre voi, da? Și atunci aici avem oportunitate, avem o nouă oportunitate în următoarele 3 luni de zile, dar nu e vorba de o oportunitate căzută din cer, ci este o oportunitate pe care eu mi-o dau, mi-o permit, îmi dau voie să am această oportunitate. Da? Să fiu coerent cu mine, să-mi ascult corpul, ce zice corpul meu, cât de mult s-a săturat să fiu o victimă, de exemplu, sau cât de mult s-a săturat și vreau să-mi dau seama că și eu sunt un tiran și eu sunt, nu știu, cred că merit și nu trebuie să dau nimic în schimb, da? Deci aici sunt multe aspecte. Acum fiecare, mesajele n-au cum să fie toate pentru o singură persoană. Și aici este vorba de a iartă-te pe tine, pentru că dacă tu îți recunoști față de tine participarea la această perioadă agitată, după cum am zis, îți recunoști în tine tirania, blocajele, rigiditatea, critica, răceala,
le accepti și începi să le muncești, atunci poți să ajungi în poziția în care să zici: sunt compasiv față de mine, mă iert, n-am știut să fac lucrurile altfel, recunosc cu ce am participat, vreau să învăț, vreau să mă disciplinez ca să fac lucrurile mai bine de acum înainte, da? Și aici este când pleci într-un alt capitol al vieții tale, cu o minte renovată, cu o nouă viziune de viață și eliberat de toate bagajele. Nebunul nu are bagaje, da? Nebunul nu are bagaje. Nebunul pleacă fericit, începe un nou capitol fericit în viața lui. Chiar dacă știe, habar n-are unde ajunge sau unde îl duce viața. Dar cel puțin e liber, e eliberat de tot. Și este cu conștiința împăcată într-un fel sau altul. Da? E foarte profund aici la voi, nu știu a cui e povestioara, dar e foarte profundă și interesantă. Concluzia, 10 de cupe, uite, vezi? Nouă de cupe și turnul. Deci, aici se dă o mare, după cum am spus, mare iluminare. Cel care are ochi să vadă va vedea, pentru că energia cu care am început e asta. Cine are ochi să vadă va vedea, cine are urechi să asculte va asculta, cine vrea să se pună cruciș nu va face nimic și va continua probabil din dărâmătură în dărâmătură, să zicem așa, da? Dar cine are ochi să vadă și urechi să audă, aici se va întâmpla ceva extraordinar, pentru că turnul vine după ce se face sacrificiul de a sta și de a gândi la tot ce s-a întâmplat în ultima perioadă în viața ta, cu voia ta sau fără voia ta, cu participarea ta sau fără participarea ta, dar eu aș spune că și tu ai ceva de văzut în povestea asta, pentru că nimic în viața noastră nu ni se întâmplă pentru că ne cade din cer. Nu. Doamne, nu vine să ne dea așa tocăniță pentru că ne e bine nouă. Nu. Ceva trebuie să vezi, da? În momentul în care cu adevărat faci acest sacrificiu, să recunoști și partea ta de implicare, atunci, într-adevăr, se produce, dacă vrei, miracolul. Da? Pentru că turnul ce face este, din nou, o mare curățenie în viața noastră. Ne curățăm de tot. Nu mai trăim într-un turn de fildeș în care credem că nu ni se poate întâmpla niciodată nimic. Da? În orice moment, turnul ne poate spune că în orice moment, în această viață, în orice circunstanță, în orice situație, poți să fii foarte bine. Când ești închis în turnul tău de filde și crezi că nu ți se poate întâmpla nimic, în orice moment ți se poate întâmpla ceva. Dar, schimbându-ți perspectiva, învățând lecțiile, îți dai seama și te trezești la timp. Te trezești la timp pentru că turnul nu vine de pe o zi pe alta. Turnul, când apare când deja a fost anunțat. E ca și cum un fulger, da? Fizic. Ne uităm la când vine o furtună, uraganul nu vine dintr-o dată, e soare frumos, așa, liniște și pac, vine și ți acasă. Nu, vine, se vede un fulger la 50 de kilometri de tine, după aia la 10 kilometri, după aia la 5, după aia la 3, la 100 de metri și abia după aia îți dă și ți acasă. Dar tu ai timp să fugi sau tu ai timp să reacționezi. Dar dacă tu stai în turnul tău de filde și zici, nu, că eu am un turn în care n-are cum să cadă. Mie uraganul ăsta nu mi-a casa, nu mi-a nimic pentru că eu sunt în siguranță. Aici este când cel care are ochi să vadă și minte să-și o schimbe, va înțelege de ce n-a luat decizii, probabil, mai drastice înainte, de ce n-a făcut lucrurile altfel înainte, când deja știa că se poate ajunge la un dezastru. Aici este vorba de a mă trezi că nimic, nici eu și nici familia mea și nici persoanele dragi mie, nu putem fi fericiți atâta timp cât trăim într-un turn de fildeș și ignorăm
ignorăm semnalele universului care vin și spune hei, trezește-te, hei, trezește-te, hei, trezește-te și zice o dată, de 2 ori, de 5 ori, de 10 ori, până când vine și îți ia acasă că nu îți rămâne altceva de făcut ca tu să te trezești. Da? Nu-i rămâne turnului altceva de făcut decât ca tu să te trezești. Un eveniment important, foarte, foarte important în următoarea perioadă pentru săgetătorii care vor să se trezească și să se elibereze. Da? Asta este concluzia acestei etalări. Eliberarea și iluminarea se dă în tine, în autostima ta, vei învăța în sfârșit că tu ești singura persoană cea mai importantă din viața ta și apoi familia ta. În momentul în care punem pe primul plan familia, puteți să mă numiți egoistă, puteți să-mi spuneți cum vreți voi, dar dacă tu nu ești bine cu tine, tu ești distrus, familia ta n-are cum să simtă că este iubită. Dacă familia ta este distrusă, tu n-ai cum să te simți bine. Da? Despre asta e vorba în combinația asta. Așadar, iluminați-vă, dați-vă seama că singurul lucru cel mai important este ca voi să fiți bine cu voi înșivă, ca apoi toată lumea să fie bine și să se reconstruiască ceea ce s-a dărâmat. Dacă nu se mai poate reconstrui, se face curat. Ne eliberăm, toată lumea rămâne eliberată, toată lumea rămâne liniștită. Da? Pentru că e mai greu să trăiești într-un dezastru, într-o ruină, decât să trăiești făcând curățenie, scoțând mizeria afară și rămânând așa, pur și luminos. Mamă, mă doare capul cu voi. Foarte frumoasă etalarea voastră, foarte, foarte, foarte frumoasă. Nu vă încrucișați, deschideți-o ca să vedeți care sunt lecțiile care trebuie să le învățați, care sunt aici rigiditățile. Pentru că stale voastre, dragii mei, nu mai am altceva. Vă pup. De dragul acestei etalări, cred că o să o ascult și eu. N-am nicio legătură cu săgetătorul, dar cunosc săgetători și o să mai ascult și eu ca să nu știu, mi-a plăcut foarte tare. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.